Și aici este momentul crucial care mi-a marcat definitiv cariera profesională. Am avut un botez, am avut un tirbușon luat de acasă, un desfăcător de sticle de vin, dar rudimentar luat de acasă și mi s-a rupt, pentru că nu aveam o dexteritate foarte mare, mi s-a rupt, fiind și foarte vechi, s-a rupt. Și m-am dus la tata și am zis să-mi dea niște bani, pentru că în fața galeriilor era un magazin cu obiecte de bar. Da, tot felul de chestiuni de bar. Și l-am rugat pe tata să-mi dea niște bani din încasări, să mă să iau un tirbușon. Și s-a uitat la mine așa și a zis, poftim? Păi tata, să-mi dai să mă să iau un tirbușon. Și a zis, băi, ce tu cu bani? Poate oricine. Copil, 14 ani. Cum adică? Păi cu bani poate oricine. Uite, le iau pe nenea care trece pe stradă, îi dau bani, se duce, cumpără tirbușon și deschide sticla de bani. Tu fără bani arată-mi ce poți. Arată-mi valoarea fără a-mi cere bani.